Săgeata vrășmașului la tine, Părinte, cu credință mă adăpostesc. Împacă-mi viața ierarhie, tămăduindu-mi și trupul și sufletul. Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi. Viață în sfințenie petrecând, sfințești totdeauna și de rele izbăvești. De Dumnezeu purtătorule Părinte, pe cei ce vin la cinstită icoana ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, lucrând cu puterea minunilor, alungă, Părinte, de la cei care te chemăm. De grabă durerea cea trupească, cu harul tău ierarhie nectarie, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ca Maica prea bunului Dumnezeu, prea bună stăpână, și de mine îndură-te, și toată cumplită vântuială a nevăzutului șarpe alungă-o. Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, de dureri felurite și întristări și nevoi, și de uneltirile ascunse și năvălirile începătorului răutății păzește. Părinte Nectarie, pe cei ce te laudă, Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, tuturor izvorăște Dumnezeiescul tău cap, înțelegătoarea dulceață a harului ce îl ai, de la Hristos Dumnezeu care ne-a lungă Părinte, amărea la patimir din suflete pururea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, în ispite și chinuri și în cumplite dureri, Sfinte, petrecându-mi viața la tine, mă adăpostesc, să nu mă lepezi, dar, ci cu a ta cercetare, dintr-o toată patima de grab izbăvește-mă. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Adăpostire zidirii și sprijinire fiind, cu har dăruită fecioară pe cei care caută adăpostirea ta de vicleanul Balaur, îi
îi păzește pururea și de toată sminteala lui. Izbăvește de tot necazul și vătămarea pe cei care cer mijlocirea ta. De Dumnezeu purtătorule, sfinte ierarhe nectarie, neanes, izvor îmbelșugat de tămăduire întru Duhul, s-a arătat înțelepte racla moștelor tale, că vindecă pe cei ce pătimesc și sănătate și tărie dăruiește celor ce vin cu credință. Preasfinte Părinte Nectarie, Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi. Obștea ta, ierarhule neînvăluită, pururi păzește-o de ispitele vrăjmașului și de tulburările acestuia. Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, tuturor care suferă și îți cer ajutorul, Sfinte Nectarie, vindecare dăruiește-le, risipind de grabă întristarea lor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, vindecarea cea după Duh și cea după trup slăvite, Nectarie, dăruiește-le cu harul tău celor ce te laudă cu dragoste, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Prea curată, îndreaptă-mă la pocăințe cărare pururea și năravul rău al patimii, de la mine smulge-l cu puterea ta. Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, cald ajutător te-a aflat ostrovule Ghinei, pentru aceia către tine venind se izbăvește de tot necazul și patima. Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, dă-ne tuturor a trăi viață pașnică și de năvala vrăjmașului pururea, netulburată ierarhie nectarie. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cald apărător credincioșii tăi avându-te într-o ispite, Părinte Nectarie, cu ajutorul cel de la tine se laudă, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ceea ce ai născut negrăit pe ziditorul tău, de vătămare și toată primejdia, pururi păzește-i pe cei care te laudă. Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, durerea cea sufletească, Părinte, și cea trupească de grabă, alino celor ce-ți cere mata rugăciune, de bucurie umplându-ne inima, și ceața grelei întristări de la noi ca un buric.
risipind-o. Sfinteia lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, Părinte, de încercări de tot felul și a vrăjmașului cumplită sminteală, de strâmtorări și nevoi și ispite, Mântuitorului pururea roagă-te să-i apere pe cei ce vin cu credință și cer mijlocirea ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu milă a cercetat totdeauna și a păzit înceta ierarhie de Dumnezeu, purtătorule sfinte, pe credincioșii tăi care au dobândit comoară de neprețuit racla moaștelor tale nectarie. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Ai zămislit de la Duhul pe Hristos iubitorul de oameni, cu ocrotirea ta grabnic mă scapă de tirania vicleană a răului și binele al săvârșit întărește-mi, stăpâna mea, sufletul. Dumnezeu, purtătorule sfinte ierarhie nectarie, neane. Arătat-o te-ai celor căzuți ridicare și tărie de Dumnezeu, purtătorule, într-o vremile de pe urmă, prin harul cel de sus, pentru aceasta și pe noi, nevătămați păzește-ne de ispita vrăjmașului, trupului sănătate și sufletului tărie, neîncetat de la Hristos. Preoții tăi, Doamne, se vor îmbrăca într-o dreptate și cuvioșii tăi se vor bucura. Preoții tăi, Doamne, se vor îmbrăca într-o dreptate și cuvioșii tăi se vor bucura. Sfântului Duh, pentru rugăciunile ierarhului tău milostive, curățește mulțimea greșalelor noastre. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pentru rugăciunile născătoarei de Dumnezeu milostive, curățește mulțimea greșalelor noastre.
înmulțește mulțimea greșalelor noastre. Miluiește-ne, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale, curățește-ne fără de legile noastre. Nouă stea Te-ai arătat în anii cei de pe urmă, Bisericii lui Hristos, prin curăția vieții, strălucind cuvioase cu lumina Harului Celui dintr-o Tine, luminându-ne sufletul și gonind pururea cu a vindecărilor strălucind și negura vrăjmașilor și întunecările bolilor, ci strigăm către Tine, nu înceta să ne izbăvești de tulburarea vicleanului și de asuprirea lui. Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-Te pentru noi, de dureri și ispite, de primejdii și oameni gâlcevitori și nevoi, de moartea fără veste și toată împresurarea ierarhie nectarie, pe toți cei care cinstesc icoana Ta păzește. Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-Te pentru noi, arătatu-te Sfinte, ierarhie prea grabnic, ajutător tuturor, în anii de pe urmă și bolile cumplite, vindecând celor care vin și cu credință cinstesc racla moaștelor Tale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, dumnezeiască podoabă și cu nună prea nouă Te-a arătat Hristos, ostrovului Eghinei, ce pururea aleargă căutând mijlocirea Ta, ce agonisește mereu roada dragostei Tale. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, la cărarea cea strântă a poruncilor Fiului Tău întoarce-mă, Stăpână, ridicându-mi din poftele deșarte ticăloasea mea inimă, Te-a mântuit cu harul Tău, de-a poruri să Te laud. Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-Te pentru noi, râul răutății, care-mi cuprinde cu totul ale inimii braz de usucăl, Părinte cu puterea rugăciunii Tale. Sfinte a lui Dumnezeu, roagă-Te pentru noi, a toată boala. Vindecător, Te cunoaștem și venim toți la moaștele Tale. Cu a Ta putere luăm tămăduire. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pururi păzește. Obștea aceasta, Părinte, cu a Ta rugăciune prea caldă, dându-i ierarhie și darurile Tale, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, tămăduiește sufletul meu prea curată de așar
pe lui rab întuială și a nepătimirii lumină dăruiește. Sfintei a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păzește-ne, Părinte, de toată tulburarea care ne face vrăjmașul cel nevăzut. Și de primejdia morții, Sfinte Nectarie, Sfintei a lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, alungă ierarhie, durerea sufletească și cea din trup suferință cu harul tău, pe care l-ai de la Domnul, Părinte Nectarie. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, la Domnul iubitorul de oameni mijlocește, pentru ostrovul leghinei neîncetat și pentru țara aceasta, Sfinte Nectarie, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu toții lăudându-ți harul tău, Fecioară, neîncetat ca o maică cu dragoste de fii, pe fiecare ne acoperi, ne mângâi și ne hrănești. Cuvine să-i cu adevărat să te fericim de Dumnezeu născătoare. Asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare. Și noua făclie a Bisericii lui Hristos, pe ocrotitorul fierbinte al leghinei, să-l cinstim cu toții pe Sfântul Nectarie. Bucură-te, râul nou izvorât prin dumnezeiască revărsat Bisericii, care adăpți și vindești cu harul cel prea dulce pe cei ce ți se roagă, Părinte Nectarie. De pe înălțimea virtuților luminezi, Părinte, pentru cele din urmă vremi, precum o făclie de Dumnezeu aprinsă, simțirea minții noastre, Sfinte Nectarie. Bucură-te, grabnic izbăvitor, de toată întristarea și vrăjmașii cei nevăzuți, tămăduitorul bolilor celor care moaștelor tale sfinte se închină cu dragoste. Sfinte ierarhie Nectarie, caută cu milă către cei care te cinstim și dă-ne, Părinte, iertare de greșale de la Mântuitorul cu mijlocirea ta.
te sfinte nectarie, comoara eginei, făcătorule de minuni, lauda cea nouă scutul ortodoxiei, podoaba cea aleasă a cetei ierarhilor. A ta ocrotire n-o depărta, sfinte ierarhie, de la obștea robilor tăi, și plinește gramnic cererea celor care îți săvârșesc cu râvnă mereu pomenirea ta. Pe cel născut în silivria și ocrotitorul eginei, pe cel ce s-a arătat în vremurile din urmă, prieten adevărat al virtuții, pe sfântul Nectarie să-l cinstim cei credincioși, ca pe un dumnezeiesc slujitor al lui Hristos, că izvorăște bogate vindecări celor ce strigă cu evlavie. Slavă lui Hristos, celui ce te-a slăvit, slavă celui ce minunat te-a arătat, slavă celui ce lucrează prin tine tuturor tămăduiri, tuturor ajutor într-o nevoi și ocrotitor în necazuri, fă-te nectarie celor ce la tine cu credință vin și dumnezeieștile tale moaște, Părinte, ți-le cinste pururea pe care le-a slăvit Hristos cu harul minunilor, care ne-a lungă durerea și pace dăruiește.